Un incendiu violent a izbucnit astăzi la ultimul etaj al unui bloc din sectorul 1 al capitalei, pe bulevardul Ion Mihalache, în apropiere de piața Chibrit. Pompierii au intervenit la fața locului cu zeci de autospeciale. În apartamentul în care s-a produs incendiul, pe balcon, a fost găsită o persoană decedată, iar o altă a fost evacuată și transportată la spitalul Elias cu intoxicație cu monoxid de carbon. Au închis aerisirea, modul cum au făcut lucrarea de anvelopare a blocului, în bătaie de joc o prostie. M-ați speriat. Ei, cum să nu te sperie? Am luat pe scări, când am zis nu mai coborăm cu liftul, coborăm pe scări, că eu știu ce se întâmplă. Plecam la Săftica și un telefon, m-am întors, am urcat, eu stau opus apartamentul acesta la 5. La mine e bine încă, e ok, am coborât generalul să opresc curentul, deși s-au... Apartamentul în care au izbucnit flăcările a fost distrus în totalitate, iar o altă locuință învecinată a fost afectată. 40 de persoane s-au autoevacuat, iar altele au fost evacuate de către pompieri. Accesul cu autospecialele în această zonă a fost destul de ușor. S-a reușit amplasarea autoscării, astfel încât incendiul a fost stins și din exterior și din interior. Persoana care mai era în apartament era într-o stare care să-i permită să vă vorbească, v-a spus ceva, că... De la ce s-ar fi putut întâmpla? Nu, pentru că toate acțiunile noastre au fost concretizate pe salvarea acelei persoane și extragerea din mediul în care se afla și predarea ei către... Dar aveți cumva idee dacă era o persoană imobilizată la pat sau ceva? Nu am informații de genul ăsta, era o persoană în vârstă. Pompierii urmează să stabilească acum cu exactitate de la ce au pornit flăcările.